Povestea ursului cafeniu de Vladimir Colin. Urșii care trăiesc la Polul Nord sunt albi. Cred că din pricina asta le spune urși albi. Dar firește, dacă vreunul dintre voi a aflat că li se spune albi din alte pricini, îi rog să-mi dea de știre și să nu mă lase să scriu minciuni. Așa... Ei și iată că printre urșii cei albi de la Pol s-a rătăcit într-o bună zi un urs cafeniu, un urs mare și frumos, care venea tocmai din munții noștri. Cum a ajuns el la Pol să nu mă întrebați, că nu știu. Ce știu e că s-a pomenit acolo și că a început să caște ochii la munții de gheață și la focile care se zbenguiau pe ei. Ia te uită, un urs murdar!" strigă o focă și toate surorile ei începură să chicotească, să hohotească și să se prăpădească de râs. E mânjit tot, de la gheare până la bot. Vai, vai, ce caragios! Parcă a fost muiat în sos. Uite așa râdeau focile, râdeau de nu mai puteau. Ursul nostru se uită în jur, gata să râdă și el de ursul cel murdar, pentru că urșii, se știe, se spală pe dinți în fiecare dimineață și seară, ba mai fac și baie, când spre marea lui mirare nu văzu niciun urs. Nu cumva râdeți de mine?" întrebă el supărat. Păi de cine, măi Martine?" Eu sunt curat," spuse și mai supărat Martin. M-am spălat chiar azi dimineață." Dar focile nu-l crezură și râseră mai departe, așa că bietul urs își luă tălpășița mormăind. Și nu merse el cine știe cât, că se întâlni cu niște urși albi. Fraților!" strigă bucuros Martin. Ah, ce bine îmi pare că vă văd!" Cine-i urâtul ăsta care se crede frate cu noi?" spuse cu dispreț un urs alb. Ia te uită ce neobrăzare!" vorbi un altul. De ciudă, bietul Martin simți că-i dau lacrimile. Dar bine, fraților, nu vedeți că sunt urs ca și voi?" Urșii cum se cade sunt albi," răspunse primul urs alb și fără a-l mai învrednici cu o privire, toți urșii albi plecară legănându-și îngânfați blănurile. Martin se așeză pe un sloi și începu să plângă. Făcea să bat atâta cale până la Pol ca să găsesc că aici nu mai bat jocură?" se întrebă el. Vai, ce urși răi trăiesc printre munții de gheață!" Și cum plângea așa, un pinguin se apropia încetișor. De ce plângi, ursule?" întrebă pinguinul. Cum să nu plâng, pinguinile, dacă urșii albi mă disprețuiesc și râd de mine? Eu sunt cafeniu, la noi toți urșii sunt cafenii." Pinguinul era o pasăre tare isteață. Și numai pentru atâta lucru plângi? Hai, vino cu mine!" Îl duse pinguinul într-un loc ferit și cât ai bate din palme aduse o bucată de săpun. Ia săpunește-te bine de sus și până jos!" îl îndemnă el pe Martin. Și tu?" se supără ursul. Le-am spus și focilor că sunt curat. M-am spălat chiar azi dimineață." Nu-i nimic," răspunse pinguinul. Fă mie plăcerea asta." Bombănind, Martin se muie într-un ochi de apă și prinse a se săpuni. De mânios ce era, se freca bine, bine, bine și iată, curând, toată blana îi era plină de clăbuci albi strălucitori. Așa, destul," spuse pinguinul. Martin lăsă jos săpunul și voi să se vâre în ochiul de apă, dar pinguinul îl opri. Stai, rămâi așa!" Apoi îl luă de mână și îl duse în mijlocul urșilor albi. Vai, ce urs frumos!" strigă un urs alb. Ce blană albă!" se minuna al doilea.
Și ce mândru strălucește în soare, șopti al treilea. Bietul Martin nu mai înțelegea nimic, dar era atât de bucuros de primirea care i-o făceau urșii albi, că nici nu-și bătu capul să înțeleagă. Îi mulțumi pinguinului și rămase printre urșii albi cu care jucă Bâz și baba Oarba, uitând de toate. Deodată însă, un munte de gheață se apropie de sloiul pe care se jucau. Fugiți, fugiți!" strigă un pui de urs și se aruncă în apă înotând voinicește. Urșii se opriră din joacă, văzură muntele și pricepură că se va ciocni de sloiul lor, strivindu-i sub greutatea lespezilor de gheață. Speriați, săriră în apă și se depărtară de grabă, în vreme ce Martin, neobișnuit cu viața de la pol, rămase pe sloi. Când înțelese ce primejdie îl paște, voi să sară și el în apă. Chiar în clipa aceea răsună glasul înspăimântat al unei ursoaice. Puiul, puiul meu, a rămas pe sloi!" Nici unul dintre urșii care se depărtaseră nu scoase nicio vorbă, nici unul nu cuteza să se întoarcă pe sloi. Martin se repezi și începu să caute ursulețul. Îl află pe o moviliță de zăpadă și îl luă în brațe, dar în clipa aceea se auzi un trosnet cumplit și muntele de gheață izbi sloiul. Totul pârâia, se prăbușea, valurile țâșniră înalte cât muntele. Cu puiul în brațe și ferindu-l de bucățile de gheață mari cât o casă, Martin se pomeni în apă. Fusese rănit de sulițele de gheață, dar puiul era nevătămat. O lespede grea îl împiedica acum pe Martin să iasă la lumină. Cu chiu cu vai sparse lespedea și, înotând, se ridică pe un sloi ce plutea la adăpost de alte primejdii. Mama ursulețului se repezi să-i mulțumească, dar, când ajunse lângă Martin, încremeni. Și la fel încremeniră și ceilalți urși albi. Clăbucii de săpun din blana lui Martin se topiseră în apă și ursul nostru era din nou cafeniu. Alb sau cafeniu, ești un urs bun și viteaz, spuse mama ursulețului, văzând cum puiul se prinsese cu lăbuțele de gâtul lui Martin. Îți mulțumesc! Nici unul dintre noi n-a cutezat să rămână pe sloi. Nu blana îl face pe urs, încuvințară și ceilalți urși albi, adunându-se în jurul lui Martin și strângându-i care mai de care laba. Din ziua aceea, Martin n-a mai fost nevoit să-și împodobească blana cu clăbuci de săpun, treabă care l-a bucurat strașnic, căci săpunul uscat îi pricinuia mâncărimi cumplite și îl silia să se scarpine cu toate cele 10 gheare, ceea ce nu era deloc frumos și nici plăcut nu era. Cât a rămas printre urșii albi, s-a bucurat de cinste și prietenie, iar când s-a întors acasă, a alergat la prietenul meu, care scrie toate poveștile pentru copii și a povestit întâmplarea. De atunci mai cântă Martin și în ziua de azi. Crezi că-mi pasă că te știu, negru, alb sau cafeniu? Inima să-ți fie dreaptă, eu te judec după faptă.